să cântăm. Hai să cântăm. Hai să ne distrăm, să ne jucăm. Vesela rău zi, vesela rău zi, hazuiem toi, deci haideți cu noi. Țup, țup și mierlă, Moș Martin și Stejar. Rosie și prietenii ei. Stejar și Marele Strănut. Ușurel, ușurel. Rosie, n-am fost eu, Țup-Țup. Credeam că tu ai fost. N-am fost eu. Dacă nu tu ai strănutat așa tare, cine a făcut-o? Nu știu, dar sper să n-o facă din nou. Nu, nu. Mai vine unul. Ești bine, Stejar? Ochi tulburi, nas înfundat. Tu, dragul meu Stejar, ai răcit. Gra! Vai, îmi pare rău, Stejar. Nu, sunt bine. O mică mâncărime la nas, atâta tot. O mică mâncărime? A fost cel mai mare strănut dintre toate. A fost... Din nou! Nu cred că Stejar o face intenționat, Martinică. Din nou! Nu așa se vorbește cu un stejar care strănută. Martinică, întoarce-te! Din nou! Martinică! Da, știu cum arată o răceală. Cra! Aci! Scuze! Mai mare și mai bun! Așa e mai bine, gata cu strănutul lui Stejar. Stejar strănută, de ce? Cine știe? Afară nu e sigur. Nu e sigur nici aici. Dacă ești un turn de cărămizi, mă ocup de asta imediat. Ghindelor, terminați odată. Așa. Vezi? E ușor când știi cum... Mersi, mierlă. Ei, ești puțin mai curat. Puțin. Da, dar nu crezi că miroase puțin delcam? Miros. Cred că te așteaptă baia, tinere. Ce spui? Nu! Martinică, în schimb, poți folosi parfumul meu dacă vrei. Frumos! Eu l-am făcut și eu m-am dat puțin. Cra! Nu vă apropiați, prieteni! Stejar strănută cu forța unei vijelii. Așa e! N-ai mai auzit așa strănuturi. Din nou! Cât de rău poate fi un strănut? Cred că vei afla imediat. Scuze, din nou. A fost cam mare pentru un mic strănut. Cred că Stejar are nevoie de ajutor. Vino! Bună, Will! Zmeul tău e pe jos. Știu asta, Țup-Țup. Nu e vânt. Poate te putem ajuta. Cum? Nu puteți face să sufle vântul? Nu,
dar știm pe cineva care poate. Apciu! Wow! Al meu! Știu că nu e ușor, Cra, dar trebuie să-ți controlezi strănutul stejar. Încerc, Mierlă, dar îmi vine când mă aștept mai puțin. Aveți grijă, prieteni! Apciu! Ține-te-vă bine! Mersi, stejar! Eu! Bietul stejar! Bieții de noi, adică! Poftim, Martinică! Ține-te bine! O, scuze, Holly! Holly! Ești bine? Așa cred. Să vedem dacă și ceilalți sunt. Țup-Țup și Will și Moș Martin și... Unde-i Martinică? Era aici acum o clipă. Ține-te bine! Martinică! Strănutul lui stejar l-a ridicat în aer. Will, adu mașina. Țup-Țup, scuterul. Urmăriți zmeul ăla. Nu îl mai văd. Încotro. L-am pierdut. Uite-l. Aterizează. Ține-te bine, Martinică. Nu-l vom găsi niciodată, Cra. Ascultați. Safi, l-ai prins. Mulțumesc, Safi. Să te luăm jos, Martinică, da? Știe că poate veni oricând. Safi, ne poți ajuta? Stejar strănută într-una. Ei bine, înghețata unei persoane poate fi spanacul alteia. Adică ar putea fi ceva ce ne place nouă, dar nu și lui stejar. Haideți! Cred că știu ce te face să strănuți, stejar. Repede, înainte să nu strănute iar. Ce este? Tu! Cra? Cum? De fiecare dată când strănută, tu zbori pe lângă el. Cred că penele tale sunt de vină. Penele mele? Frumoasele mele pene? Sunt frumoase, dar Safi a spus că ce e frumos pentru unii poate fi... Oribil? Nu! Nu tocmai frumos pentru alții. Aiurea! Penele mele plac tuturor! Chiar miros frumos acum că Holly le-a dat cu parfum. Parfum? Da! Haideți, mirosiți! Feriți-vă cu toții! Cra! Zburați să vă salvați viața! Bine, stejar, dă-i drumul! Apșiu! Wow! Wow! Îmi pare rău, stejar. Nu voiam să-ți gâdil nasul cu parfumul meu. Nu e vina ta, Holly. Mi-e nasul sensibil de când eram un puiet. De fapt, simt un miros chiar acum. Cred că a venit acum momentul în care trebuie să facem baia, nu? Nu! Poate fi cu spumă și o rățușcă. Rățușcă! Ar fi o
idee să faci și tu o baie ca parfumul tău să nu-l mai facă pe stejar să strănute iar. Bună idee, Rosie! Haide, Mirlă! Poți face baie la mine acasă. Bine! Dar eu stau la robinet. Floare la ureche! Nu știu ce era așa complicat. Nu! Foarte nostim! Vesela Rosie! Rosie și prietenii ei. Dacă ți-a plăcut, recomandă și prietenilor tăi. Deci haideți cu noi!